No rock and roll. Ce faceți, mai frumoși? Sunteți ok, hă? Bă, mă bucur. Știi că am pus eu un clip tot astăzi, mai devreme, despre atentatele alea din Viena. Și m-a provocat fratele Radu cu Carbon. Cum, cine e Radu Carbon? Intră pe YouTube și o să vezi. Un băiat de nota 20. E fratele meu. Doar că el are mai mult umor decât mine, știi? Sau, mă rog, alt tip de umor. Bine, nu-i vorba de umor în ce am pus eu. Știți că eu am pus clipul despre atentatele din Viena. Și zice Răducul al meu că spune și în România ce e. Da, frate, suntem toți în același căcat, fraților. La noi, chiar dacă nu se taie lumea pe străzi, teoretic, știi? Că nu prea ne tăiem cu islamiștii pe străzi, dar presiunea mentală pusă de ăștia din TV vis-a-vis de treaba cu COVID-ul și măsurile luate de guvernanți induc o teroare mentală extraordinară în populație. Și nu numai teroarea mentală, dar și decăderea economică a țării, fraților. Păi eu am prieteni care muncesc afară. Bă, și când zic muncesc, chiar zic muncesc. Că cunosc, vă dați seama, și oameni care am umblat prin toate mediile sociale în 43 de ani de viață. Mi-a plăcut să fac sport în săli și de acolo cunosc și oameni și din alte medii, bineînțeles. Cunosc și oameni care n-au treabă cu munca. Vă dați seama. Dar nu-i pot numi prietenii mei. M-am îndepărtat de ei. Sunt cunoștințe doar. Și nu o să vorbesc de ea. Că nu, omul care nu are treabă cu munca știe să fure, știe să facă combinații pe orice vreme, la orice oră, din orice. Și de multe ori ăștia care n-au treabă cu munca suferă mai puțin în situații de ăștia dramatice decât oamenii muncitori care aleg în viață drumul clasic. Să aibă un job, să muncească, să-și vadă de ale lor, să aibă o familie. Oamenii muncitori sunt loviți mai rău. De multe ori. Bă, pe mine unul până acum, de ce să mint? Nu m-a afectat personal treaba asta cu COVID-ul. Pe mine și familia mea, din punct de vedere financiar. Dar, na, nu e toată lumea ca mine. Nu suntem toți în aceeași oală. Din păcate, pe foarte mulți prieteni de-ai mei, și eu rezonez cu ei, i-a afectat treaba asta, mă, fraților. Oamenii au rămas fără joburi, deci am prieteni care s-au întors de când a izbucnit treaba asta, de 7-8 luni de zile, că nu știu exact cât s-a făcut, și s-au întors din țările de unde munceau, din diaspora, din Anglia, din... Bă, fraților, au rămas oamenii fără joburi, mă, mâncava-și gura voastră. Și altă sursă de venit n-au. Trăiesc din ce au agonizit pe acolo, din ce și-au rupt oasele prin țările alea. Ce să vă zic? E nasoală situația. Vă spune fratele Oli. E nasol. E nasol. Plus că în țară e presiunea asta mentală extraordinară. Micii comercianți. Că am un amic are un cartier mai încolo, are și el un magazinaș. Omul muncește, îți dai seama, își plătește și el taxele. Are și el o fată angajată să vândă. Și a deschis omul un magazin. Păi 4 luni a stat pe bară.
cât a fost, sau 3 luni cât a fost primul lockdown. S-a dat cu capul de pereți. Bă, murea de foame omul în casă, mă, frate, și vă spun sincer că, na, nu-i dau numele, că nu vreau să... Sunt discret, poate nu vreau omul să se știe povestea lui, nu cunoaște toată lumea și n-am acceptul lui să vorbesc despre asta, dar spun așa, știi, așa, la termen general. Omul din asta trăia și mi-a zis, bă, Oli, fratele meu, sunt vai de pula mea, mă. Vă dați seama că a trebuit să o bage și pe fata aia în șomaj, doi avea să vândă, vânzătoarea. El a rămas fără niciun venit. Că nevasta nu muncește, trăiau toată familia din magazinul ăsta. Știi? Și acum îți dai seama, nu are omul nimic. Nu are, mă, frate, venituri. Trăiește din ce a reușit să-și pună deoparte. Și ăsta mai avea câte ceva deoparte, dar sunt atâtea și atâtea cazuri de oameni care n-au. Eu văd, situația e gravă, frate. Hai că mi-au apărut notificări. Situația e nasoală. Și cum se prevede acum un al doilea lockdown, că deja în țările astea, în țările occidentale, din Europa Occidentală, s-a cam impus un al doilea lockdown, nici la noi nu e departe. Și omul, chiar am vorbit cu el acum câteva zile. Zice, frate, dacă mă mai închid ăștia 2-3 luni, am disperat. Am disperat. Nu e situația rost deloc. Lumea e terorizată. Am prieteni pentru care aveam un foarte mare respect. Oameni cu coloană vertebrală. Indiferent că sunt oameni educați sau că au școala vieții, talentul, valoarea vieții, sau că sunt oameni citiți sau educați. S-au pierdut psihic. Tremură ca o vargă. Le-a dat-o la terasă. La mansardă, cum se spune. Treaba asta cu COVID-ul. Lockdown-ul ăsta prelungit. Teroarea asta care plutește asupra noastră și e întreținută fantastic de pișații ăștia de pe posturile TV. Că ăștia numai despre asta știu să vorbească. Și să exagereze și să ridice pericolul la puterea N. Lumea e terorizată, frate, și vă spun, oameni pentru care aveam un respect deosebit. Oameni ok. Oameni cu rană vertebrală, i-am văzut cazuți din punct de vedere mental. Și scheunând ca niște papiți, ca niște pui de căței de aia, părăsiți de frică. Teroarea a lovit, e grele. Eu sunt optimist, că așa e felul meu. Și sper să ieșim cu toții din treaba asta. O mai strânge puțin de cur, o lună, două, că nici rău nu poate să dureze la nesfârșit. Hai că ai logogule. Sunt pe o stradă atât e strada. Parcă străzi alea din Italia și a venit unul cu o dubă. A trecut așa de oglinda mea. Noroca lui era situată mai sus, că sar de la una la alta. Da, bă, fraților, eu cu speranță de bine vă salut și vă urez tot binele din lume. Și vă mulțumesc că sunteți alături de mine și hai să fim uniți, să avem gânduri pozitive. Eu sunt genul ăsta de om. Dați cu un like, cu un share, cu un subscribe și la mine pe canal și pe primul canal Oli TV, unde suntem 7500 de oameni strânși. Ne-am făcut 7500 acolo, vă dați seama. Nu vine să cred. Dați-vă o apreciere și pentru Daniel Tăgârță și pentru Radu Carbon. Pentru mai mulți oameni de-ai mei
pe care eu îi susțin necondiționat, că pe mine nu mă interesează să mă susțină. Eu dacă văd ceva ok pe YouTube-ul ăsta și îmi place, eu dau o vorbă frumoasă. Indiferent dacă omul respectiv se simte după aia să-mi dea și el vorba frumoasă la rândul lui, nu mă interesează treaba asta. Nu, o dau pentru că îmi place mie și că e alegerea mea. În general, mie nu-mi plac găștile și gășcuțele. Sunt un lup mai singuratic așa, știi? Și nu, cel puțin pe YouTube, nu vreau să merg în gașcă. Nu e stilul meu de abordare. Dar, dacă văd ceva și îmi place, eu am zis-o. Dacă omul respectiv, despre care arunc două cuvinte frumoase, mă place și el la rândul lui, nu pot să interzic eu să o zică, nu? Că mulți zic, bă, că vă faceți reclamă unul altuia. Da, și care e problema? Care e problema? Ne facem. Aruncăm și noi o vorbă bună. Că de scandaluri și de căcaturi de ăștia poate e lumea sătulă. Poate mai vrea lumea și o notă pozitivă pe YouTube-ul ăsta. Nu numai rahaturi. Eu așa zic. Fraților, vă pupă fratele vostru cel solid încă o dată. Toate cele bune!